cel sfânt deasupra modului de pe pământ. Un curcubeu e sufletul meu, un curcubeu cu tine mereu. Un curcubeu e sufletul meu, un curcubeu cu tine mereu, cu tine. Mulțumesc din suflet că v-am oferit acest curcubeu cu drag, pentru că este cel mai frumos copil al meu, așa îmi place să-l numesc, și cel mai recent album. Și în speranța că până la urmă și peste țara asta noastră o să apară cândva curcubeul. Nu de alta, dar cred că sunt puțin cam prea multe lacrimi. Vreau să încerc să vă prezint în continuare unul din primele mele cântece, unul din cântecele cu care am debutat în cadrul Cenacului Flacăra, care anul acesta împlinește 30 de ani. Se numește Perechea Sălbăticită și nu l-am mai cântat de foarte multă vreme și, paradoxal, nu se află pe niciun album, deși este unul din cele două cântece pe care le-am scris pe versurile poetului Adrian Păunescu. Și domnul Păunescu mereu îmi spunea, imprima Maria piesa asta, te rog din suflet, nu există nicio imprimare cu ea din niciun spectacol, imprim-o pentru că ea trebuie să facă parte din arhiva de suflet a Cenacului. Îmi pare rău că n-am apucat să-i ofer șansa de a auzi piesa imprimată, în toamna asta însă ea o să apară.
Te rog,
celui prea sus. În bun aripi de drum, numai lui mă supun, calea-i lungă și greu de parcurs. Și de nu voi putea să mă apropii de-o stea, am să cred că celui prea sus. Am să poveste de taină consumată între pereții celor patru pereți ai camerei. Poveste simplă. Care a contat. Nu se întâmplă oricum.
scoică și câteva pietre. O scoică și un nume ciudat, nume pe care nu-l înțelege nimeni. O scoică și un nume ciudat. Și speranța mea de a ajunge să nu-l mai înțeleg nici eu într-o zi. Să nu-l mai înțeleg nici eu într-o zi. Să nu-l mai înțeleg nici eu. Sărbătoarea s-a terminat, îmi aștept pedeapsa lângă tribunele goale. Dar eu am văzut arzând lamea zanor, am văzut arzând un nor și am auzit cântecul care mulțumesc din suflet cântecul acesta, a fost cântecirea Tatiana. Știm că de-a mult a iubit soarele mari, știm că de-a mult a iubit soarele, dar au funcție solară, chiar dacă cântecele ei povesteau despre tristețile noastre. Ea, așa cum o știm cu toții, colegii, prietenii, era o ființă solară, o ființă veselă, întotdeauna gata să ajute cu o vorbă bună un prieten, dar mai ales cu un zâmbet. Spunea cele mai grozave bancuri, să știți. Turneele cu ea erau, într-adevăr, încărcare de baterii pentru cei care am fost în preajmă. Și pentru asta îi mulțumim. Am rămas în scenă pentru că vreau să vă prezint poate momentul cel mai extraordinar și mai emoționant al acestui festival, a acestei seri, pentru că vine să o sărbătorească pe Tatiana, o fetiță de 11 ani din Galați. Numele este Maria Crăciun și a făcut deja cinste României la festivaluri internaționale, pentru că a participat la San Remo, nu numai că a participat, a și câștigat premiul de popularitate și premiul 3 la interpretare, a participat și la alte festivaluri internaționale și la cele de aici de pe la noi, la Mamaia Copiilor, la
ploia steluțelor și cred că foarte mulți dintre voi ați văzut-o deja la cel puțin unul din canalele de televiziune, pentru că este prezentă la multe dintre emisiunile de divertisment. Dragii mei, vine în fața dumneavoastră cu sufletul ei mic, dar vocea mare, Maria Crăciun. Minunat eveniment dedicat dragii noastre prietene Tatiana Steba. Să știți că eu am cunoscut-o pe Tatiana Steba. Este o femeie a fost o femeie foarte minunată și cred că toți o iubim. În această seară voi cânta voi cânta piesa Rugă pentru părinți. Ooh.